Nu îl ține într-o bulă. Explică și gândește-te că pe omul din fața ta tu ai datoria ca părinte să-l formezi, să-l înveți să își creeze propria opinie, să-și o argumenteze și să ajungă în viață un cineva, nu un sac de cartofi pe care îl mută oricine mai încolo, știi? Și care nu știe să facă nimic altceva decât să-și plece capul și să se uite la alții cum fac și cum dreg și cum se zbat. Salutare tuturor, facem un nou podcast, de această dată vorbim despre învățământ. O am lângă mine pe Andy Varga, eleva cu foaia goală, cred că așa o știți, de la BAC. Păstrăm distanța socială chiar dacă suntem în studio. Este primul podcast după câteva săptămâni pe care îl fac în studio. Mersi că ai acceptat să vii chiar în aceste condiții de pandemie. Ți-a fost frică? Nu neapărat, la noi situația e mai ok, nu sunt așa de multe cazuri. Ai văzut și tu că e aglomerație. La noi nu e așa periculos. Chiar în regulă. Da. Așa zic, e chiar în regulă, suntem norocoși ca țară, ca județ, eu zic că suntem ok și o să trecem bine peste toate. Vorbim despre învățământ, învățământul românesc, mai exact cum a trecut acesta din offline în online, provocările pentru profesori și mai ales pentru elevi. Dar înainte de toate vreau, Andy, să-mi spui un lucru. Tu această perioadă de pauză, dar pauză la nivel global, așa să zic. Această perioadă de pauză, ai privit-o ca pe o corvoadă sau ai privit-o ca un timp pe care l-ai putut dedica propriei persoane, de ce nu, învățatului sau altor activități indoor pe care poate dacă trăiam într-un ritm normal, să zicem așa, poate n-aveai timp de ele. Recunosc, fac parte din categoria celor care și-au acordat timp pentru propria persoană în perioada asta. Am citit extrem de mult și mă bucur că am reușit să fac acest lucru, pentru că aveam foarte multe cărți care stăteau acolo pe raft și mă așteptau și de care n-am avut timp să mă ating tocmai din cauza școlii și a temelor și a învățatului și a programului alert și încărcat pe care l-am avut. Și acum citesc în drag, am și câteva sugestii bune de cărți pentru cei care sunt fani distopie și science fiction. Dă-i, dacă ai zis. Dă-i, spune. Da, ok, deci o carte ar fi Secera, pe care are așa o viziune foarte interesantă despre un viitor care ar putea fi posibil, în care nu mai există boală, foamete, războaie și așa mai departe. Cred că e chiar o idee bună de carte de citit acum. Este o carte care are continuare, dar s-a terminat, deci eu când am terminat, eu nu mă așteptam să aibă continuare, n-am știut că are de fapt când am citit-o. Am terminat-o și am zis că mamă ce mișto, s-a terminat, super, extraordinar și după aia căutând ceva pe net, găsesc 2 titluri care semănau cum ar veni cu cartea, dar erau cea pe care am citit-o numai că în engleză. Și am văzut că mai are încă 2, deci e o trilogie, dar cele 2 sunt încă doar în limba engleză, deci încă n-au apărut în limba română. Și acum o carte pe care o citesc, de fapt tot așa o serie. Cele 2 cărți se numesc Steelheart și Firefight. Sunt numele a 2 epici și cine o să citească despre ce e vorba o să înțeleagă și ce sunt epicii. Din nou tot despre un viitor care e posibil. E un fel de stea, ca să zic așa, care acoperă cerul pământului și îi determină pe oameni să aibă superputeri. Așa sunt, de fapt, aceștia sunt epicii. Și seria se numește Răzbunătorii, pare mi se, dar doar de aceste 2 cărți știu până acum, nu cred că este continuare. Uite, e foarte tare și mie îmi plac SF-urile, dar mă uit mai mult la filme sau seriale SF. N-am citat de mult science fiction, dar m-ai făcut curios. O să caut, o să googlez cu siguranță după, dar o să extrag din ceea ce ai spus tu o chestie ca să o leg de ce urmează și anume viitor posibil. Okay. Un viitor posibil era și acest învățământ online. Era un viitor posibil pe care mulți dascăli, chiar elevi, nu vorbim de cei din conducerea ministerilor care s-au perindat ani de zile pe acolo, nu și-l închipuiau că se va întâmpla peste noapte. Peste noapte, bineînțeles, pentru că așa e, suntem împinși de la spate și la noi toate sunt peste noapte și toate modificările apar, uite așa, s-a întâmplat, puf, da, știi? Da, uite, dar dacă e să ne gândim și să te întreb pe tine, cum vezi tu această trecere, așa, generală vorbind?
de la învățământ tradițional, lecții în clasă, la lecții de acasă? Cred că a fost o trecere bruscă, atât pentru elevi cât și pentru părinți și profesori. Îmi dau seama că profesorii acum au trebuit să stea și să învețe ei ceva nou, să utilizeze diverse platforme pe care le-am folosit și despre care am auzit acum, Zoom, Google Classroom, toate astea. Normal, nu trebuia să aibă loc așa trecerea asta, ar fi trebuit să îmbrățișăm cumva tehnologia asta de care avem parte și să înțelegem că e aici ca să ne ajute, nu ca să ne pună bețe în roate. Să nu mai fie teorii de genul, vai, pe vremea mea făceam școală fără Wikipedia și Google și toate le găseam numai în cărți. Tocmai că vremurile s-au schimbat, am evoluat, avem parte de aceste lucruri lângă noi și ar trebui să le folosim, să le vedem și avantajele, nu numai dezavantajele și să le folosească toată lumea, special profesorii, să înțeleagă că aceste competențe digitale nu înseamnă numai să, nu știu, să trimiți un e-mail, cum e acum am înțeles, concursul pentru inspector general, este să trimiți un e-mail la competențele digitale, ceea ce nu mi se pare ok. Da, uite, că vorbeai de profesori, înainte să vii în studio, am vorbit cu domnul Călin Durla, inspectorul general școlar din județul Satu Mare. L-am înregistrat, am discutat exact despre chestia asta, dacă au fost pregătiți sau nepregătiți, și o primă parte din acea discuție vreau să o ascultăm acum împreună cu toți, așa că o să te rog să spui căștile. Și domnul inspector spune: este o noutate pentru noi, nu e o noutate totală. Noutatea este că tot învățământul s-a mutat online. Nu am fost pregătiți nici noi, dascălii, total, nici părinții, nici elevii. Nimeni, practic, nu a fost pregătit pentru această trecere atât de bruscă. Însă, eu sunt extrem de mulțumit de felul în care au reacționat colegii mei profesori, chiar dacă unii dintre ei, oameni în vârstă, neavând, să spunem, o dexteritate atât de mare în a manipula mijloacele tehnologice moderne, s-au străduit și au reușit și în timp extrem de scurt, marea majoritate țin legătura cu elevii, fac lecții online, transmit teme, transmit fișe de lucru, evaluează, corectează. Ceea ce vreau să vă spun însă că volumul de muncă al unui dascăl în această perioadă nu cred că s-a dublat, cred că s-a triplat. Imaginați-vă, profesorul trebuie să-și pregătească fișe chiar pentru fiecare elev câteodată, trebuie să citească mesajele acestor copii. Gândiți-vă un profesor care are 4 clase, profesor de matematică care are 4 clase, are 100 de copii, să zicem, și gândiți-vă că fiecare copil îi trimite 2 mesaje doar și deja sunt doar mesaje cu întrebări, apoi fișele de lucru, corectările și alte întrebări. Eu cred că un profesor ajunge la un moment dat să citească până în jur de 4-5 mii de mesaje într-o zi. Numai să le citești, plus pregătirea, plus încărcarea lor pe platforme sau pe diverse alte mijloace prin care le transmit copiilor aceste teme. Da. Deci, o recunoaște. N-am fost pregătiți. Cum n-am fost pregătiți nici de pandemie. Dar exact ce a spus, admirabil pentru cei mai în vârstă care n-au lucrat cu așa ceva până acum și care au pus mâna și au învățat. Ceea ce am și spus, am subliniat într-o postare recentă pe Facebook, este faptul că tu ca și profesor nu poți să ai așteptări din partea unui copil care stă în fața ta și pe care tu totuși îi spui amprenta, îl formezi, să învețe și să prindă gustul ăsta pentru învățat dacă tu refuzi să înveți ceva nou, chiar dacă aici vorbim despre tehnologie. Și recunosc, chiar felicitări tuturor profesorilor care s-au pus, au învățat cum să utilizeze tot felul de platforme și să lucreze cu ele. Îmi dau seama că volumul de lucru este mult mai mare acum pentru toată lumea, special pentru cadrele didactice. Am zis, a fost brusc și nu cred că așa trebuia făcută toată chestia asta, dar măcar acum poate realizăm că ar trebui să începem, după toată povestea asta, să începem un proces încet în care să ajungem unde am ajuns acum și să fie și mai bine de atât. Uite, ziceai tu mai înainte, de la a ști să trimiți un mail, la a ști să folosești Google Classroom sau Zoom-ul, care, nu e un program foarte dificil pentru mine, poate pentru tine, dar pentru un profesor la o vârstă respectabilă care poate efectiv nu a fost curios să învețe foarte multe lucruri pe calculator, laptop, telefon, tabletă, ce-o fi, îți vine un pic greu și
Până pricep, până să partajezi tu fiecare gen elev în parte, să-l ai în căsuțe. Plus că dacă sunt mulți, nici nu poți să-i urmărești. Am vrut să zic că mă gândesc doar, nici pentru noi nu e tocmai ușor, în sensul că nici noi n-am știut cum funcționează toate platformele astea, numai că noi cumva mai repede am prins pentru că cu ele am crescut. Dar am observat de fapt că pe Google Classroom poți să încarci pur și simplu material. Deci tu ca și profesor ai clasă cu fiecare, deci ai un profil cum ar veni, un folder pentru fiecare clasă. Ai acolo toți elevii, vezi cine ți-o trimis, cine nu ți-o trimis, apare cine a predat tema, cine nu, îți apare cu cine a predat-o la timp sau cine a predat-o prea târziu, deci îți pot arăta pe telefon că mi-apare, este aplicație pentru telefon, Google Classroom, și mie mi-apare, de exemplu, la unele materii unde am predat tema mai târziu, deci poate să pună termen limită sau poate să ți-o lase la liber. Și unde era termen limită, dacă n-am predat-o când a trebuit, îmi apare turned in late, adică predată cu întârziere. La celelalte mi pare atribuită, predată, făcută, dreasă, deci fiecare are, deci îți oferă foarte multe posibilități, dar durează puțin probabil până le găsești pe toate. Bine, dar din câte îmi spui tu, în felul ăsta este ușor și profesorului să urmărească cine a predat tema, cine nu și așa mai departe. E mai ușor de gestionat, e mult mai ușor de gestionat, zic eu, deci eu așa văd, adică deci, îți apar are dreptate când spune, ok, primești poate foarte multe întrebări sau trebuie să faci planul de lecție individual, poate chiar pentru fiecare, sau fișă de lucru pentru fiecare elev în parte. E mult de urmărit, dar cred că mai ușor de gestionat, adică nu știu exact cum arată din partea, deci știu cum mi-arată mie Google Classroom când mă uit eu, la el nu știu cum arată profesorului când stă în fața calculatorului și vede clasa aia și cu materia aia și materia aia și așa. Dar având în vedere că, deci eu am vrut să fac o chestie, îmi apare că pot să selectez să fie tema predată. Dar eu n-am predat nimic, deci eu n-am încărcat un fișier, dar îmi scrie acolo că dacă eu fac chestia asta, profesorului o să apară că am predat tema. Și ai făcut? Ai încercat? Nu i-am predat, că n-aveam ce să-i predau și era de la una dintre materiile la care nu am treabă, deci era ceva legat de bac, de la o materie la care eu nu dau bac, deci lucram numai cu elevii care dau bac din materia respectivă, dar am vrut să văd și eu totuși ce opțiune am eu pe Google Classroom. Și îmi dau seama că asta înseamnă că lui ca și profesor o să-i apară că elevul ăla a predat tema și când o să intri o să vadă dacă a predat într-adevăr ceva, un fișier sau nu. Eventual, dacă vrei, pot să-ți arăt. Chiar te rog. Deci, aici este aplicația. Și vezi, aici am toate materiile. Da, eventual ai putea să întorci și la camera aia. Deci, acolo îmi sunt toate materiile, deci începe cu limba română, matematică, le-am pus și eu în ordine, deci pot să le schimb eu ordinea la materii, ca să fie în ordinea importanței. Primele trei sunt cele din care dau bacul și fiecare profesor, deci la fiecare materie mi-apare profesorul care a făcut clasa. De exemplu, în cazul anumitor materii s-a ocupat doamna dirigintă să facă clasele respective, dar tot profesorul care îmi predă materia încarcă materiale. Și dacă intru, de exemplu, nu știu, pe ce am predat ultima dată, la matematică. Aici ultima temă pe care am primit-o este testul 13 din cele postate de Ministerul Educației. Și o altă temă de dinainte a fost testul 12, unde apare acolo jos turned in, ceea ce înseamnă că am predat-o la timp. Și dacă mă duc mai jos, o să am una la care apare turned in late, adică am predat-o mai târziu decât ar fi trebuit. Deci astea sunt opțiunile. Deci mă gândesc că, și dacă... De exemplu, dacă intru aici pe una pe care am predat-o, da? Acolo este PDF-ul efectiv cu testul pe care mi l-am încărcat și eu aici pot să deschid, cred, dacă se deschide, poza ar trebui cu tema. Caietul cu tema. Deci eu am făcut tema în caiet și am postat foarte tare. Pozele. Eu zic că e o evoluție. Este. Deci putem spune că sistemul de învățământ românesc evoluează datorită deci folosim corect, datorită pandemiei. Împinși de împrejurări, uite că facem progrese. Învață și elevii, învață și profesori și poate după se vor folosi mai mult de tehnologie în predarea lecției chiar și în clasă. Sunt profesori care fac treaba asta, dar sunt cei mai mulți care nu fac treaba asta. Deci nu se folosește niciun mijloc. Poate acum prind gustul. Dar dacă e să faci așa o comparație, și deci nu mă refer la predare, primire, lecții și așa mai departe, ci mă refer la acea interacțiune profesor-elev.
dacă e să te raportezi între tradițional și online, pentru tine ca elev impactul mai mare, atenția ta, toate cele de care ai nevoie ca să înțelegi ce spune omul ăla, e mai ușor în clasă sau de acasă, de pe calculator? Aici depinde puțin de situație și de fiecare persoană. În cazul meu, eu fiind clasa 12, la mine materia în principiu a fost predată, în special la materiile de examen. Eu acum trebuia să mă pregătesc ca peste 2-3 săptămâni să am festivitatea, deci ar fi fost acum o perioadă în care n-am mai fi făcut noi tare multe la școală, să fim serioși, nu prea mai era mare concentrarea. Dar asta presupune acum la mine, deci eu fiind clasa 12, lucrez pe teste, deci materia e predată, cam știu ceea ce fac. În timp ce la alții poate le lipsește acea interacțiune cu profesorul și să le spună profesorul să le explice anumite lucruri pentru că lor le sunt predate lucruri. De exemplu, fratele meu face ore de chimie cu doamna profesoară îi sună pe video, are o tablă, cum e aia de acolo, așa frumos pusă aici și stă și scrie și le explică lor. Deci pe video și vede. Exact, cum ar fi ca în clasă lângă exact, tablă. Deci are loc interacțiunea. Și atunci probabil este mai ușor să înțeleagă decât dacă le-ar fi dat un material în care să fie trase săgeți aiurea, colorate, nu știu ce, și să le zică, nu, poftim, asta e lecția, învățați. Deci, de-aia zic, pentru cei la care se presupune că învățatul acum ar însemna și predare, poate lor le este mai bine cu interacțiunea cu profesorul. Pe mine nu mă dezavantajează faptul că n-am interacțiune cu profesorul, pentru că lucrez în ritmul meu, fac testele când vreau eu, recunosc că mă culc la ora 5 dimineața, fac temele noaptea până pe la nu știu ce oră, pe la 2, după aia mai citesc un pic, după aia mă culc, am zis, pe la 4-5 dimineața, mă trezesc la 2 după amiaza și mă apuc de lucru și fac mai departe. Dar e în ritmul meu, e cum știu eu, sunt orele mele de somn, deci e altfel. Ai povestit despre fratele tău, însă mă ajuce puțin mai... cu un exemplu poate puțin mai extrem, și anume, s-au făcut studii prin care s-a arătat că, din păcate, o mare parte dintre adolescenți sunt analfabeți funcționali. Ce înseamnă asta? Adică înțelegi, știi să citești, dar nu înțelegi textul, nu știi să îl explici, nu știi să folosești ceea ce ai citit într-o conversație și așa mai departe. Și mă gândesc, pentru aceștia, cred că cred că lipsa unui profesor aproape e destul de importantă. Da, adică de-aia am spus că depinde de la persoană la persoană. Pentru cei care întâmpină dificultăți în perioada asta, pentru ei este necesară acea interacțiune și este necesar să fie cineva acolo cu răbdare și care să le explice mai clar anumite lucruri. Lecțiile astea sunt obligatorii. Așa acum spune da. Acum da, așa spune ministerul. Totuși, colegii tăi participă toți? Deci, hai să... Poți să și scapi așa, știi? Eu stau să mă gândesc, nu știu, am proastă conexiune la net. Să-ți spun așa. Am văzut niște chestii pe TikTok. Da. Eu de-aia stau cu pancarta în față și pare că se sau își pun telefonul, sau își pun telefonul, gen cu ei filmați la birou, știi? Și îl pun pe camera. Ca să pară că sunt acolo și ei stau o oră, gen, știi? Și au aceeași chestie în buclă, știi? Deci poți să fii foarte inventiv ca să chiulești, că na. Da, am postat înainte să fie obligatorie toată faza asta, chiar scrisesem pe Facebook, cum vine chestia asta că profesorii sunt verificați dacă ne-au trimis materiale, dacă ne dau teme și din astea, gen știu că ei fac chestia asta pentru noi și ca să ne ajute și ca să nu ne rupem noi acum total de școală. Da, pentru ei obligatoriu, ei sunt verificați, dar elevii nu sunt obligați să participe, adică nu ne interesează dacă elevul participă sau nu e obligat să-și facă temele, nu primește note. Și la scurt timp după aia am primit acea ordonanță de ministru în care era scris clar că trebuie să fii prezent la ore. Ce înseamnă că trebuie să fii prezent la ore? Nu știu cum e văzut din nou în situația elevilor la care se presupune că se predă. Probabil că pentru ei e să chiulească e așa și de bucă puțin, dacă ai totuși acces la internet și omul ăla vrea să te ajute și să-ți explice niște lucruri, că e de datoria lui ca profesor, dar cred că și el ar putea la fel de bine să-și bage picioarele.
În timp ce pentru ăștia care lucrăm pentru examen, nu-i chiar capăt de lume dacă participăm sau nu la ore. Deci până acum eu am avut cursuri online, ca să zic așa, adică meeting-uri pe video, la informatică și la română. La mine și ambele sunt materii de bac și în principiu la informatică a și fost pentru cei care dau bacul din info. Acolo au participat, acum nu toți, dar aproape toți și cine nu a participat că au lucrat la altceva și n-avea niciun sens să intre, că nu prea avea la ce să participe, să fie atent la nimic. Exact cum am făcut eu am lucrat la informatică până la vacanță, cum ar veni, deci până la vacanță de Paște și de atunci m-am pus pe matematică. Deci după ce am reînceput școala, cum ar veni, m-am pus pe matematică și n-am mai lucrat la informatică. Și acum, săptămâna asta, cred că am avut vreo 3 întâlniri cu doamna de informatică și am sunat-o și am zis, doamna profesoară, nu vă supărați, acum în perioada asta eu vreau să recuperez la matematică, acolo sunt în urmă. La informatică știți că mă descurc și așa și am zis, bine, nicio problemă, dacă faci, intri, dacă nu faci, nicio problemă, când le facem, trimiți și rezolvăm. Deci, eu am noroc cu profesori înțelegători, acum cine n-are, aia e, din eu. Da, așa e. Da, vorbeam de QLED, vorbeam de internet, vorbeam de modul în care toată treaba asta a fost nepregătită și, uite, vreau să-mi spui, de exemplu, faptul că în ordinul de ministru e trecut cum că părintele trebuie să asigure toate cele necesare pentru ca elevul să poată să participe la aceste ore, ți se pare o chestie ok? Adică, nu e ca și cum nu ai probabil un laptop acasă sau abar n-am. Deci cine are acces la internet și așa, probabil că are și ceva. Dar mă gândesc la sutele de mii de elevi din România sau poate exagerez, dar oricum mulți, care provin din medii defavorizate și care nu au, uite și în satul mare avem vreo 6400 de astfel de elevi, în municipiul satul mare undeva la 900, peste 900, care nu au efectiv așa ceva. Și să spui că e obligatoriu pentru toată lumea, uite, au fost și am citit colegi de-ai tăi din țară, care spuneau că e un soi de discriminare, adică nu mai ai acces la educație pentru că ești constrâns de situația ta materială. Da, am văzut comentariu din partea unui părinte care avea situația materială ca să asigure acces la internet și să aibă un laptop, dar zicea, bă, uite, eu am 2 copii, eu ce fac când cei 2 au ore online deodată? Că eu am un laptop, zicea că, uite, eu am noroc cu faptul că am 2 laptopuri, deci eu pot să le dau fiecăruia să-și țină cursurile, să fie prezent, să facă ce au de făcut, dar ce face, de exemplu, o familie în care au strict atât încât să le asigure acel acces la internet și au un laptop pe care îl împarte toată familia și ei totuși au 2-3 copii. Cu aia ce faci? Dacă au cursuri online deodată, dacă au teme de făcut fiecare și apoi ce faci? Le împarți ziua în 3, fiecare are, 3-4 ore la dispoziție să-și termine temele sau cum. Și asta e o chestie pe care eu nu știu exact cum să o comentez. Îmi dau seama că nu e corect și ce normal, fac aia care stau la țară și au 7 copii? Și de-aia zic, deci dintre care o 5 sunt la discriminare. școală, să zicem. Și n-au nici măcar un telefon, să zici că hai. Da, asta, pentru ăștia am și văzut că zicea doamna ministru că până în septembrie, deci pentru începutul următorului an școlar, o să asigure device-urile și accesul la internet pentru cei care nu au, deci cei, nu știu, parcă Uite, erau de exemplu, în satul mare am primit informația cum că între inspectorat și Telecom s-a făcut un contract prin care fiecare elev în parte, deci și tu, urmează să primești un SIM cu net gratuit până în 31 august. Și dacă totul e bine, probabil se va prelungi toată treaba asta până în 31 decembrie. Dar până în 31 august, sigur, toată lumea primește net gratuit. No, bun, dar cu ce ajută pe un elev care nu are... Deci, nu, într-o familie în care nu au bani să-și asigure pâine de pe o zi pe alta, că într-o familie în care se spală la lighean la fântâna din curte și se duc la baie la o groapă, cu ce ajută pe ăla faptul că are, nu știu, acces gratuit la internet? Sau că îi dai laptop, că ăla am auzit de fapt de familii care au vândut laptopul. Vine administrația locală, care ar trebui acum să cumpere fiecare laptopuri sau tablete, dar cred că tablete, dacă știu bine, pentru școli, unde sunt elevi care nu au posibilitatea de a
n-au bani pentru așa ceva și să dea mai departe școala în custodia gen elevului respectiva tabletă pe care categoric după ce nu mai folosește, să o returneze școlii, iar școala să o dea mai departe, probabil altea care are nevoie. Deci sistemul ăsta e ok. Acum nu știu în ce măsură administrațiile publice locale au bani pentru așa ceva, cum au făcut și ce n-au făcut ca să aibă în buget sau să stea undeva din buget bani pentru tablete. Dacă ne referim la satul mare, sunt 900, dacă ne referim poate la o comună, sunt 100 de elevi. Depinde ce tablete cumperi. Uite, și asta ar putea fi o problemă. Nu? Cumperi o tabletă de 300 de lei care merge cum merge, fă tu cumva lecțiile. Fă ceva. Bine, acum depinde de ce ai nevoie, că pe o tabletă de 300 de lei poți să-ți instalezi Google Classroom și să vezi, să ai în fața ta relativ ok materia, deci să vezi ce ai primit de temă. Deci e posibil să nu fie nevoie de mai mult, dar dacă îi dai, te gândești că trebuie să facă, nu știu, ne gândim la un nivel, elev de liceu, de exemplu, cum sunt eu la profil de matematică informatică intensiv, în clasele 9-11 materia de informatică se axează pe programare, cum ar veni, da? Deci trebuie să lucrezi efectiv în, de exemplu, CodeBlocks, aplicația pentru făcut program. Ăla sigur nu o să-și facă tema pe tabletă, nu? Deci, de-aia zic că e foarte greu de gestionat. E chestia aia cu nu o să poți niciodată să împaci și să faci fericit pe toată lumea. Deci sunt foarte multe lucruri care trebuie luate în considerare. Că dacă îi dai tabletă, are ce să facă cu tableta aia sau pe ăla îl cam doare un pic dacă îi dai sau nu tabletă, că pe el îl deranjează mai tare că n-are ce să mănânce. Dacă îi dai tabletă, îl ajută cu ceva tabletă sau el are de făcut, nu știu, proiecte și invenții și minuni, deci pentru aia îi trebuie un laptop. Dacă îi dai tableta, cu ce îl ajută? Că primește tableta ca să, deci, nu știu, are tableta și poate să-și facă maxim poze cu ea sau are acces la internet încât să lucreze și să își primească temele și așa mai departe. Dacă îi dai tableta, ți-o spargi în 2 săptămâni sau ți-o returnează, exact cum ai zis tu, știi? Deci sunt foarte multe chestii care trebuie luate în considerare și... Într-un timp foarte scurt. Da. Trebuie să se termine anul ăsta școlar cumva. Ai pomenit, de exemplu, de mai multe ori că ești în clasa 12 și că urmează să dai examenul de bacalaureat. Dar, uite, de exemplu, dacă ne gândim la ceilalți sau alți elevi aflați într-o situație asemănătoare, crezi că sunt dezavantajați într-un fel dacă n-au avut laptop, n-au avut poate tabletă, n-au putut participa la toate lecțiile pentru că n-au avut net sau așa mai departe, comparativ cu tine care, de bine, de rău le ai pe toate și te-ai descurcat. Adică chestia asta, aici poate fi un pic sensibilă și zic, ok, faptul că eu n-am putut, mă afectează și uite, n-am putut învăța ca și colegul meu care o a avut. Și diferența asta... Da, asta știu, adică mă gândesc că nu le e tot una. Eu de-aia am și spus de fapt că în perioada 2-12 iunie, când se vor redeschide școlile strict pentru elevii de 8 așa 12 ca să vină la pregătire, mi se pare că un must, cum ar veni, deci ceva ce trebuie musa, este ca elevii care n-au avut acum acces la internet, ăia să fie cei care au prioritate cu privire la venitul la școală. Dacă... perioada respectivă nu este obligatoriu să meargă la cursuri, deci dacă o să fie elevi, de exemplu, care nu au avut în perioada asta acces la internet să lucreze și nici nu o să apară la pregătirile alea, înseamnă că pe ăla nu tare îl interesează examenul și bacalaureat și un viitor cu facultate și așa mai departe, cel puțin nu acum. Pe de altă parte, mi se pare că, da, într-adevăr este dezavantajat un elev care n-a avut acces la internet în perioada asta pentru că n-a putut să lucreze, de exemplu, strict subiectele de bacalaureat oferite de Ministerul Educației. Deci ei au pus acolo până acum, am emis vreo 16-17 subiecte pentru fiecare materie și un elev care n-a avut acces la internet n-a putut să lucreze niciunul, că nu au avut de unde să le ia. Și cum anume vezi tu că ar putea fi echilibrată într-un fel balanța asta între cei care au și cei care n-au? Și aici când zic cei care au și cei care n-au, mă refer neapărat la, să zic așa, să ne imaginăm noi la familia aia care, nu știu, chiar n-are ce mânca. Uite, sunt exemple cum ai zis tu, efectiv în casă e un laptop.
părintele în momentul ăla nu a avut 20 de milioane să mai cumpere încă unul sau mai avut încă 10 să cumpere o tabletă. Pe bune, este și perioada de criză. Poate părinții au intrat în șomaj tehnic, poate au fost dați afară. Sunt foarte multe chestii. Bă, n-ai avut bani. Ok, n-ai avut bani să cumperi și totuși cumva ai fost privat de treaba. Înțelegi? Cum poate fi echilibrată chestia asta din perspectiva ta? Dacă stau așa să mă gândesc, din cauza faptului că a fost impusă și distanțarea socială, nu știu dar m-aș fi gândit la o variantă în care elevii să se ajute între ei. Deci unul care are acces să meargă și să-i dea la ăla care nu are, nu știu, să ele xeroxeze, să-i dea cumva o variantă. Deci cred că ar exista variante dacă n-am fi, nu știu, noi atât de egoiști și să ne gândim numai la propria persoană, deși mie mi s-a spus că sunt egoistă, da, ai citit comentariile, cred că, și ai văzut că eu sunt aia care nu se gândește decât la propria persoană și la faptul că vrea să plece în străinătate. Nu-mi trebuie bacul, dar nu-i bai. Și dacă am încercat cumva așa, pur și simplu, să-i ajutăm, adică dacă tu ca elev de clasa din 12C ai un elev sau un coleg, un prieten care stă, să zicem, aproape de tine, el e din 12F, te duci și dai subiectul de bac, de la materia la care crezi că poate, dacă tu ai acces la internet și tu poți să îl descarci, să îl printezi, să cumva să găsești o metodă să te duci să îl dai. Deci zici tu că metode ar fi doar dacă există și dorință, să zic așa, de întrajutorare. Cred că da. Da, eu chiar am văzut o știre foarte faină cu o doamnă profesoară într-o învățătoare, într-o comună din asta sau într-un sătuc unde nu aveau copii net și puteau să facă școală online. O să vorbim probabil, sau cel puțin ar trebui să punctăm faptul că și profesori sunt care n-au. Da. Ok. Da. Deci să luăm așa. Și doamna aceasta mergea în fiecare zi cu lecțiile și cu tema, gen, la librăria din sat sau la magazinul din sat, nu cred că era librărie, magazin, le lăsa acolo ca părinții pe rând să vină, știi? Gen, să ia lecția și predau tema, știi? Și era o chestie, uite-te, asta e o chestie, când vreau, când sunt dedicat, sunt profesor dedicat și părinte responsabil și elevi responsabili, știi? Da. Și uite-te că există formule și altfel decât astea. Și că vorbim de părinți, că am pomenit eu de părinți, ai avut un mesaj pentru părinți catalogat de foarte mulți ca fiind dur. Mie nu mi s-a părut neapărat dur, ci realist. A fost dur pentru că nimeni nu se așteaptă ca exprimarea unui elev, să o luăm așa, unui elev sau unei persoane care are o vârstă mai mică, cum am eu 18 ani, să se adreseze astfel unor adulți. Că le-am spus ce le-ai spus, Andy? Ce le-ai spus? Spune-ne ce le-ai spus, că am văzut acolo niște persoane foarte înfocate, să nu se mai bată cu pumnii în piept. Spune. Aia a fost una, dar cred că nici măcar cred că nici nu i-a atins așa de tare cât i-a atins probabil cealaltă exprimare a mea, că să gândească cu capul și nu cu altceva. Și acolo s-au simțit, cred că, foarte mulți cu musca pe căciulă. Nu știu, că altceva nu înțeleg altfel nu înțeleg de ce ar fi sărit atât de tare pe mine. Ceea ce mi se pare că nu înțeleg foarte mulți părinți este faptul că nu mai suntem în comunism și nu mai este necesar ca un elev sau un copil să se uite la adult, să-și plece capul, să-și dea jos pălăria și să spună, da, mă, uite, eu pe tine te respect că tu ești adult. Nu, pe om îl respecti atunci când te respectă și el pe tine. Tu unui om îi oferi niște argumente și ai o discuție cu el și porți o conversație cu el. Asta nu înseamnă că tu ești nerespectuos. Adică, nu știu, am văzut, îți spun, foarte mulți părinți care au considerat că dacă eu vin cu argumente contra sau nu sunt de acord cu ei, pur și simplu nu sunt de acord cu ei, au senzație că asta înseamnă lipsă de respect. Nu, omule, înseamnă că am capul meu, cu creierul meu și gândesc eu persoana mea, eu Andy Varga din clasa 12 de la Colegiul Național Mihai Eminescu, consider că, uite așa, tu, Xulescu de la profesor de la nu știu ce liceu din județul, habar n-am care, sau tu, părinte de nu știu unde, gândești altfel. Ceea ce este perfect normal. Diferența de vârstă înseamnă că eu am început mai repede să expun punctele de vedere decât ai început probabil tu. Dar asta nu înseamnă lipsă de respect sau nu înseamnă că am fost vai de mine cât de dură, că v-am zis niște lucruri, că, nu știu, mi s-a părut mie că 2 palme peste ceafă ar fi făcut mai bine decât niște cuvinte dulci. Și la urma urmei, de fapt, exprimarea mea a stârnit valuri și a ajuns la lume. Trăim încă într-o Românie în care această vorbă care au spus eu te-am făcut, eu te omor,
încă este pe un piedestal. Cam așa merg bine și aici nu mă refer neapărat la părinții care acum sunt proaspăt părinți și care gândesc altfel, fac parte dintr-o generație cu mine sau așa mai departe. Există niște chestii de genul încă la alte generații părinții care au trăit și au simțit probabil cât de greu au fost și în alte regimuri, da? Nu că acum ne-ar merge. Îți spun o chestie. Bine. Părinții de acum, deci dintre cei care mi-au comentat, au zis că nu o să gândesc la fel când o să am eu copiii mei sau altfel o să văd eu lucrurile. Da, de fapt, tu ce le-ai spus acolo în postare, cel puțin din ce am înțeles eu? Întreabă-ți, omule, copilul, dacă vrea sau nu vrea să meargă la școală. Și aici ne referim la cei de clasa a 8-a și cei de clasa a 12-a. Dacă el va spune că nu sau că da, tot tu prin propriul filtru gândește-te după cum îl cunoști, că vrea să meargă la școală pentru că vrea să termine cu bacul și cu tot, de exemplu cum ești tu. Pentru că asta am zis, vreau să termin odată cu tot, că am de mers la facultate, sunt admis și așa mai departe. Sau zice nu, pentru că efectiv bacul pentru el sau evaluarea națională nu înseamnă prea multe, nu învățat, școala nu îi ceva care să îi placă. Îți cunoști copilul, știi, dar oricum decizia asta, du-l sau nu te du, nu o lua doar pentru că, vezi, Doamne, nu ți-e frică să nu se îmbolnăvească sau chestii de genul. Da, virusul ăsta este foarte contagios, dar în același timp e dovedit că acest virus afectează și duce spre deces în cazul persoanelor în vârstă și care au alte afecțiuni. Nici într-un caz n-am auzit de un tânăr de 18 ani sau în clasa 8-a ai... Câți ani ai în clasa 8-a? 14 ani care să fi murit de așa ceva și dacă am avut cazuri în România de tineri, că cred că am avut și cazuri de tineri, 21, 26, nici nu mai știu exact, și acolo au fost vorba de alte afecțiuni pe lângă. Deci dacă, știi că copilul tău are afecțiuni, poate are probleme cu, nu știu, diabet sau probleme cardiace, se întâmplă chiar și la tineri. Atunci nu-l duci, dar știi de ce nu-l duci. Nu că nu-l duci pentru că ție frică, nu trebuie să ne fie frică și să ducem paranoia asta până acolo, zic eu. Deci aici una dintre chestii este, am văzut sau auzit cel puțin despre o elevă, pare mi se, de 19 ani care a decedat de coronavirus și din câte am înțeles nu avusese alte afecțiuni. Inițial îi se spusese că nu are coronavirus, după aia s-a spus că are, deci a fost așa ba avea, ba n-avea și în final a decedat. Deci se pare că poate să afecteze și pe cei tineri, poate să ducă spre deces și pe cei tineri, numai că probabil cazurile sunt mult mai puține și mult mai, așa către imposibil cum ar veni. Pericolul este nu doar faptul că se duce elevul și se îmbolnăvește, ci faptul că vine acasă. Deci el se duce la examen, stă într-un mediu cu mai mulți elevi, poate într-adevăr să contracteze virusul pentru că vine un altul care, de exemplu, este asimptomatic. Deci am auzit și am ascultat toate teoriile și le-am luat în considerare. Și se duce copilul acasă și își îmbolnăvește părinții pot avea o anumită vârstă, alte afecțiuni și așa mai departe, sau se poate fi infectat profesorul care stă la supravegheat. Deci nu este doar copilul în situația asta, deci nu doar el se poate îmbolnăvi. Însă da, mesajul meu a fost acesta de a discuta puțin cu elevii și cu copilul, cu omul ăla care e în casa ta, omul ăla pe care tu îl formezi, să ai o conversație cu el, să vezi care este punctul lui de vedere, cum își argumentează el punctul de vedere, pentru că la urma urmei, ceea ce mi se pare că n-au înțeles foarte mulți părinți este faptul că datoria ta de părinte nu este aceea de a-l ține pe copil într-o bulă și de a nu-l lăsa să se îmbolnăvească, să afle ce înseamnă, lucrurile rele din lumea asta și să-l protejezi de absolut toate. Deși, din nou, repet, mie mi s-a spus că după ce o să am copiii mei, o să văd altfel lucrurile. Posibil, dar nu am de gând să-i privez pe copiii mei de a învăța cum funcționează lucrurile din jurul lor. Adică, nu știu, să afle despre viol la 20 și ceva de ani, cum am văzut acum un articol în care 55% din populația României consideră că violul poate fi justificat. Deci pe mine m-a lăsat asta cu gura căscată. Fel de nu vezi, cum se îmbracă? Da, exact. Cere! Ea cere! Aha.
Sau ce am mai văzut? Că educația sexuală în școli, vai, Doamne ferește, cum să facem educație sexuală în școli, că creștinismul, că încoace și încolo. Bă, fratele meu, cred că stăm cel mai prost când vine vorba de tinere care rămân însărcinate, care se lasă de școală din cauza asta, care sunt violate și noi stăm și ne uităm că și vai, dacă facem educație sexuală sau ne gândim numai să învățăm pe copii despre ce înseamnă chestia asta, înseamnă cine știe ce, să le ștergem copilăria. Nu, mă, omule, înseamnă să-l pregătești, să-l înveți, să-i explici. Nu trebuie să-i prezinți lucrurile, nu știu, așa cum am văzut în filme. Mamă, gata, uite, tragem prezervativul pe banană și ce se întâmplă? Nu, mă, explică-i niște lucruri frumos, arată-i că ești răbdător și că astea sunt lucruri care se pot întâmpla și care de fapt și de drept o să se și întâmple și am zis, nu-l ține într-o bulă. Explică-i și gândește-te că pe omul din fața ta tu ai datoria ca părinte să-l formezi, să-l înveți să își creeze propria opinie, să-și o argumenteze și să ajungă în viață un cineva, nu un sac de cartofi pe care îl mută oricine mai încolo, știi? Și care nu știe să facă nimic altceva decât să-și plece capul și să se uite la alții cum fac și cum dreg și cum se zbat, pentru că de fapt și de drept cei mai mulți care luptă pentru ceva sunt cei care n-au avut posibilitatea și n-au fost de fapt ținuți departe de toate lucrurile care se întâmplă în jurul lor, ci le-au fost explicate, li s-au arătat anumite lucruri, au trecut prin anumite lucruri. Da, doar informat fiind poți să iei decizii corecte. Exact. Și așa poți să greșești, hai să fim serioși, dar totuși poți să fii informat, poți să fii mai prevăzător, să vezi dacă te bagi într-un rahat sau nu te bagi într-un rahat. E vorba aia cu omul cât trăiește învață, pe care eu am modificat omul cât greșește învață, deci... Da, uite, vreau să revin la faza cu școlile, pentru că luăm din nou căștile și le ascultăm pe domnul Călin Durla, inspector general școlar din partea Inspectoratului Școlar Județean Satu Mare, și care ne explică cum anume va fi din 2 iunie. Și bineînțeles cu BAC-ul și cu evaluările naționale. În perioada 2-12 iunie există 2 săptămâni în care elevii din an terminal pot să vină la școală pentru a se pregăti în vederea susținerii examenelor de final de ciclu, în perioada în care se vor respecta măsurile de distanțare socială, nu vor fi mai mult de 10 elevi într-o clasă, li se vor oferi măști, mănuși, dacă este cazul exact, cum se precizează în instrucțiune transmise de Ministerul Sănătății. În acest sens, așteptăm și este în lucru acum un ordin comun între Ministerul Educației și Cercetării și Ministerul Sănătății, în care se precizeze exact cum se vor desfășura lucrurile în această perioadă și în perioada susținerii examenelor naționale. Noi, la nivel de inspectorat, am pregătit, suntem în pregătire, stabilirea centrelor de examen, astfel încât acestea să nu fie aglomerate, să poată să păstreze distanțarea socială și măsurile de siguranță întru totul. Dacă până acum într-un centru de bacalaureat nu se putea constitui fără 250 de copii, noi ne gândim acum ca să organizăm examenul de bacalaureat în fiecare unitate de învățământ care are mai mult de 30 de absolvenți de clasa a 12-a. Și atunci, având în vedere că este spațiu în clădirea liceului, se pot păstra măsurile de siguranță. De asemenea, la evaluare națională am stabilit un număr mult mai mare de centre decât anul trecut, să nu aglomerăm unitățile de învățământ cu acești elevi, să fie cât mai aerisit posibil, să putem respecta măsurile despre care s-a vorbit. Noi în sensul acesta ne-am putut pregăti. Da, pregăti. Cam ăstea-s. Deci, vor fi mai multe centre, copii... Aici a fost o idee pe care am auzit-o, nu mai știu, cred că tot printre părinți, că să li se ofere posibilitatea elevilor să își susțină examenul într-o unitate de învățământ care le este mai apropiată de domiciliu. Și aici cred că face referire la elevii care provin din, nu știu, comună, sat sau din astea care stau, de exemplu, fac liceu în oraș, dar ei stau la 40 de kilometri de oraș și atunci, ca să nu fie, nu știu, aglomerație în mijloacele de transport comun și așa, să își poată susține examenele în
într-o altă unitate de învățământ mai aproape de domiciliul lor. Ceea ce mie mi se pare o idee bună, dacă este posibilă, realizabilă, eu zic că se poate face o chestie de genul ăsta. Da, uite, că așa măcar nu ne deplasăm nici foarte mult. Da, dacă nu, eu la ceea ce mă gândeam ar fi fost o chestie să li se ofere elevilor posibilitatea să aibă niște mijloace de transport comun doar pentru ei, cum ar veni, știi? Deci nu îi aglomerezi cu oamenii care, ce știu, merg la lucru și trebuie să le folosească, ci le oferi... Un fel de school bus. Da, ceva de genul, că oricum ar fi cazul să se facă, știi? Da, uite că mai evoluăm, mai facem un pas. Au fost discuții oricum și despre faza cu transportul și gratuitatea și așa mai departe. Este la țară, din câte știu eu, sunt autobuzele deci asta școlare, dar și parcă și în satul mare, la un moment dat, Transurban avea ceva curse astea speciale sau nu? Nu știu că eu, vorba aia, fac parte dintre cei fericiți și care au puf sub cur și am mașina mea, mă duc părinții, acum? dar... Da, ai mașina ta cu... Da, mă rog, da, acum conduc, am avut noroc, că mi-am luat permisul pe 9 martie și de pe 11 s-au închis școlile și atât a fost condusul meu. No. N-am condus tare mult, dar oricum, deci eu fac parte dintre ăștia fericiți, dar pentru restul cred că se poate face o chestie. Nu cred că e atât de mare sacrificiu ca 2 săptămâni cât au de susținut, și nici măcar nu 2 săptămâni, că de fapt sunt 3-4 zile pentru elevii cu bacalaureat, 2 zile pentru elevii cu evaluare națională, să li se ofere mijloace de transport comun strict pentru ei. Da, să-i ducă din stânga în dreapta în condiții de siguranță. Da, nu știu dacă vom ajunge până acolo. Important este să se facă, de exemplu, ce a zis domnul inspector, că mie mi se pare că, ok, și îl și cunosc ca om, îl respect, îmi place de el, pentru că de regulă face lucrurile cum trebuie. Da. Chiar discutam, uite, și am atins subiectul ăsta mai la început cu copiii care nu au acces la internet sau nu au tablete și așa mai departe și mi spunea că chiar în momentul în care s-au închis școlile, la o zi, 2, deja a avut situația, a vorbit cu fiecare primărie în parte, a încercat să le spună, ok, cumpărați pentru școală și dați mai departe. Acum chestia asta cu netul mi se pare o chestie foarte faină și toate cele, deci să se facă ce-o zis și atunci eu zic că o să fie, nu o să aibă părinții motive de panică. Ar trebui. Da, da, uite, acum intervine o chestie. Dacă doar 10 zile vor fi cele de pregătire, sunt suficiente pentru recapitulare? Asta dacă, nu știu, ai participat sau nu ai participat la ce se întâmplă în online, nu știu cum. După cum spuneam, în mod normal materia cam fost predată și cred că cine a reușit să-și predea materia cam început un fel de recapitulare cam dinainte să se închidă școlile, cine a reușit, bineînțeles, chestia respectivă. Cine a lucrat în perioada asta, chiar dacă nu neapărat, nu știu, cu acces la internet și din alte culegeri sau cărți pe care le-a avut acasă și a încercat să nu se rupă în totalitate de școală și să pună mâna să mai facă una alta, nu cred că n-ar trebui să fie de ajuns 10 zile de pregătire. Nu sunt problemele atât de grele încât să trebuiască cine știe ce pregătire înainte, asta mă refer, nu știu, să zicem la matematică. La română cred că toată lumea ar trebui să știe până la ora actuală să lege 2 propoziții și să dea o oareșcare explicație cât de cât elevată, deci să își expună punctul de vedere, pentru că de fapt cam asta se cere la română. La alte materii nu știu exact cam cum stă treaba, mai știu doar de informatică, pentru că astea sunt cele 3 din care îmi dau eu bacul. Tot așa, aceeași chestie, problemele nu sunt atât de grele, este strict de, nu știu, anumite formule, deci dacă până acum te-ai pregătit, cred că 10 zile de pregătire nu o să însemne altceva decât un pic mai, o să fie poate puțin mai intens. Mai alert, dar acum să fim serioși, dacă mergi la facultate, în momentul în care vine sesiunea, indiferent de ce facultate urmează să faci, trebuie să fii conștient că volumul de materie pe care o ai la fiecare curs în parte e doar la 1 e cât înveți la bac tot. Deci, acum depinde, că unele îți poate mai puține, dar dacă vrei să fii un inginer sau nu știu, vrei să fii un medic sau,
vorbim despre foarte, foarte, foarte mult. Asta și... Doar după îți dai seama, am fost în situația voastră și doar după mi-am dat seama că de fapt acest examen e o frecție la piciorul de lemn. Pentru că ce urmează, acolo îți dai seama cât ai de învățat și într-un timp scurt și din nou, dacă nu înveți în timpul anului, te rupi în sesiune de nu știu ce cu tine și toate cele. Și atunci îți dai seama că, bă, frate, bacul e o chestie care nu te reprezintă ca om, dar totuși e un pas pe care trebuie să-l faci, că fără acea diplomă, nu poți să mergi mai departe. Asta și am vrut să zic de experiența pe care au foarte mulți elevi care se gândesc să învețe, și dacă spun mă suna profesoara de germană. Profesoară e ok. Deci, elevi care de obicei învață, ce știu eu, cu o noapte înainte de examen, știi, și stau și studiază toată materia care au pentru, nu de examen, scuză-mă, de un test sau o teză, știi, și stau cu o noapte înainte și studiază absolut tot, dacă au acest antrenament, ca să zic așa, nu o să le fie, nu știu, în 10 zile nu cred că o să le fie atât de greu să bine, sunt și persoane care au un alt fel de ritm. Da, de asta eu ți-am zis, pentru mine statul acasă a fost foarte ok, am lucrat în ritmul meu, nu m-am împins nimeni de la spate, nu mi-a zis nimeni că, bă, uite, de la ora asta la ora asta ai tu de făcut materia asta și mi le-am făcut eu când am avut chef. Acum am avut chef de matematică, mă fac matematică, acum am chef de engleză, biologie, istorie, nu știu ce, acum fac aia, știi? Nu am avut un orar stabilit. Ceea ce poate pentru unii înseamnă, nu știu, nu e ok. Deci unii preferă să fie mai organizați, să lucreze după un anumit orar. Și eu sunt o persoană organizată, dar nu când vine vorba de a face anumite lucruri. Deci când vine vorba de făcut teme și din astea le fac când am eu chef și când mi se scoală mie. Doar să fie făcute. Deci da, asta da. Sunt făcute, sunt important. Acolo. Revenim puțin la postarea ta. Dacă au fost părinți care... unii te-au felicitat, alții te-au făcut președintă și egoistă și toate cele. Ok. Au fost în același timp și elevi care, public sau în privat, te-au jignit, ceea ce înseamnă că nu toată lumea își dorește asta. Deci nici nu mă așteptam vrea să dea examene, dar cum anume te-ai simțit tu? Ok, și elevi și profesori, hai să-i luăm, și elevi și părinți. Știi, că ai primit așa... Nu mă așteptam să mulțumească pe toată lumea faptul că am zis că, bă, ar trebui să se susțină examenele. Era de așteptat. Adică niciodată nu poți să îți expui un punct de vedere și să te aștepți ca toată lumea să fie de acord cu tine. Poți să spui un lucru și după aia eventual să începi să argumentezi și să ai o conversație cu cineva. Dacă ai cu cine să ai o conversație. Dacă nu, doar o să străznească niște cuvinte, ca și alea pe care... ca cele pe care le-ai citit acolo, și o să stai și o să te uiți și o să zici că da, bă, uite, cu ăștia nu prea cred că poți să ai o discuție. Adică dacă cineva vine doar și spune că, bă, ești o... nu spun ce, cu ăla nu poți să ai o discuție. Cu ăla îți dai seama că, na, e o cauză pierdută. Adică ți-ai luat hate din partea... Da, mi-am luat prietenilor? Hate. Ai avut prieteni care ți-au zis, Andy, de data aceasta trebuia să taci din gură? No, hai să spun eu ție o chestie. Deci, având în vedere că oricum nu o să-i mai văd până la finalul anului școlar și că nu mai există festivitate și banchet, colegii mei de clasă niciodată nu spun direct în față că nu-s de acord sau sunt de acord cu mine, știi? Gen, să vină și cu privire la chestiile astea pe care le-am făcut eu publice, niciodată n-au venit să-mi zică ceva, doar n-au zis nimic, știi? De unde stai așa și te gândești că, bă, poate sunt doi care sunt de acord cu mine și restul care nu-s de acord cu mine, știi? Sau pur și simplu cred că pe ei deranjează psihic ideea de a fi de acord cu mine sau de a-mi spune mie anumite lucruri. Mi-am luat-o în freză în fața clasei, mi-au zis că, băi, ești proastă pentru ceva pe care l-am zis așa, pur și simplu încercam să-i organizez un pic, să nu fie toate așa hai-hui și nu mi-a ieșit. Asta a fost reacția. Și a zis, da, mă, uite, cu ăștia nu poți să ai o conversație. Atâta știe să spune, ești proastă și gata. Cu el ai cam terminat discuția. Deci, revenind, mă așteptam la hate, mă așteptam să vină lumea cu alte argumente sau cu alte idei. Nu mă așteptam să văd, nu știu, părinți care reacționează așa, adică știi, momentul ăla în care te gândești că, bă, ăsta e părinte și are pe cineva acasă o variantă în miniatură a sa, căruia îi transferă toată mentalitatea asta și toată gândirea asta și la ce o să ajungă în viață? Pe unul care tot așa o să se uite la tine și o să zică, băi, ești prost, habar n-are de ce te face prost sau de ce ești tu prost, dar el te face prost, că tot au învățat acasă. Sunt foarte curios, părinții tăi ce au spus
Sau ce reacție au avut când au văzut că alți părinți au așa o atitudine mai, nu știu, mai puțin demnă de un adult care vorbește cu, până la urmă, nu știu, un adolescent, un adult în devenire, vreau să zic copil, da? Deci, poate pentru ei la 50, da, ești copil, da. Tata n-a fost foarte implicat în toată povestea asta, a zis de ce vă bateți capul cu toți idioții și cu mama am stat efectiv și le distram că sunt unii oameni care așa care asta e gândirea lor, știi? Una din aia nefundamentată, neargumentată, cu nimic, numai așa, știi? Dau cu parul, știi? Deci atâta, știi? Deci stăteam și ne distram, citeam comentariile, ziceam, da, bă, uite-te și la ăsta cât poate, știi? Nu pentru că deci am zis, ți-am spus tot felul de argumente pe care le-am auzit și care au fost argumente și lucruri pe care le-am luat în considerare, dar una este să poți să iei în considerare niște lucruri și alta este să sară pe tine și să spună ești o egoistă, ție trebuie să pleci, du-te, hai, cară-te, du-te în altă țară, fă nu știu ce vrei tu să faci, că ție trebuie bacalaureatul, nu te gândești la familie, la profesor, la nimeni. Și eu stăteam și mă uitam și eram, bă, am zis eu cu vreun cuvânt că nu mă gândesc la aia. Nici măcar n-am atins subiectul respectiv în toată postarea mea, știi? O soluție care ar mulțumi probabil pe foarte multă lume ar fi echivalarea examenului de bacalaureat cu o medie a celor 4 ani. Cumva... Și când tu primești notă de aia pentru că nu ți-ai făcut tema, deși tema nu e obligatorie, sau primești notă pentru că ai făcut, uite așa, în scaun, știi? Și lui s-a părut că gata, tu te-ai mișcat și ești nerespectuos și n-ai făcut nu știu ce, și pacă zice gata, ți-am trecut 3, atunci cum echivalezi media pe cei 4 ani? Și cum te uiți tu la copilul din fața ta și îi spui, da mă, uite, eu sunt de acord să-ți echivalezi media pe cei 4 ani, când tu ca și profesor i-ai dat niște note așa din burtă, fără niciun motiv. Toate sunt date din burtă, Andy. Nu toate sunt date din burtă. Mă refer la anumite cazuri și anumite situații. Pentru că sunt foarte mulți elevi care ar fi dezavantajați de ideea de a li se echivala nota. Pe de altă parte, normal că pentru alții va fi mult mai comod să li se echivaleze media. De ce? Pentru că nu o să mai trească să învețe pentru bac. Putem sta cu curul liniștiți pe scaun și gata, am rezolvat problema. Pentru alții ar însemna vreo 2-3 puncte în plus, pentru că liceele care se respectă și alea de prestigiu, care au oareșcare imagine, asta toate sunt între ghilimele, sper că-ți dai seama, acolo notele se dau așa un pic mai mult, umflate, știi? Deci, ia elevul, ce știu eu, ia un 7. Ca imaginea liceului să n-aibă de suferit. Și da, atunci dau un 7 și dau 9 ca să... Da, îi mai dă 2 puncte în plus, că ce știu ce Dumnezeu a făcut. Uite-te la alea, de fapt, din Brașov, licee, care aveau faza aia cu 8-50, că dacă nu ai 8-50, te trimite la alt liceu. Na, cam așa și cu altele, că nu o să te dea afară, dar o să-ți împingă puțin notele și media ca să fie... undeva acolo unde să se simtă ei bine, undeva unde să se simtă, bineînțeles, și elevii bine, știi, că, vai de mine, mi-a stricat media, dar stricat media înseamnă să ai media 4, să nu poți să treci. Nu, stricat media la noi înseamnă să ai 9, știi? Sau ți-am spus, de fapt, am discutat despre situația cu testele în care, știi, dai test și elevul de 10 al clasei n-a luat 10, știi? N-a luat nici 9, știi? Și, vai de mine, i-ar strica media, nu i-ar ieși 10, fratele meu. Și atunci ce facem? Dispar testele? Știi? Sau dispar de tot testele sau hai, am văzut că nu v-ați descurcat, hai să mai dăm încă o dată test. Deci eu am rămas uimit când mi-a povestit chestia asta. Adică dacă elevul de 10 n-a știut la perfecție, profesorul repetă testul pentru toată clasa doar pentru acel elev. Să vezi acum câtă lume o să sară și o să zică că nu e adevărat și că cum ne permitem noi să-i acuzăm și să zicem așa și asta. Aici mă refer dacă așa ceva și la părinți și la profesori. Mi se pare că e o discriminare maximă. De asta să zici, nu poți să echivalezi și să zici că e corect pentru toată lumea, pentru că nu e corect pentru toată lumea. Eu îți dau exemplul meu concret, eu am avut în 5-8, media 8, 7, la matematică, da? Da, asta pentru că la noi la clasă s-a lucrat la un nivel mai înalt, da? Pentru că acolo ne-am permis, că elevii clasei mele sunt dotați aici, știi? Și ai cu cine să lucrezi, dar pentru mine matematica nu reprezintă ceva atât de important. Și eu n-am lucrat la nivelul ăla, pe mine mă interesa să știu strict la nivelul ăla de examen. Și apoi când a venit examenul și am luat 9,40, pe cum era să-mi echivaleze media pe cei 4 ani? Numai la matematică, strict la materia aia, cum ar fi fost să-mi echivaleze? Că n-ar fi bătut. Și acum în liceu e la fel. Am media 6-7 acum, spre rușinea mea, cred că o să zică lumea, deși nu mă interesează matematica la nivelul ăla, dar crede-mă că îți spun că la bac pot să scot peste 8.
și am lucrat pentru bacalaureat în perioada asta pentru mate și alta e situația, altul e nivelul, alta e toată treaba. Și eu fac parte dintre cei la care la clasă s-a predat la un alt nivel. Dar ce facem cu clasele la care elevii n-au predat deloc? Am avut prietenă care mi-a scris că la el la liceu n-a făcut absolut nimic în mediul online. Nu mai repetat nimic și a 12-a. Și n-a făcut absolut nimic. No, și ăia au note așa, aruncate numai ca să aibă note. Da, uite că asta e și o altă problemă. Se zice că se face, nu peste tot se face. Cine anume controlează? Și cum anume controlează? Că poți să zici că faci și de fapt nu faci, că elevul e mulțumit că și-a primit nota din burtă, profesorul e mulțumit că are mai mult concediu decât trebuia să aibă. Da. Și uite... Aici profesorii o să se simtă cumva atacați și din cauza faptului că, știi, am menționat și de faza aia cu umflatul notelor. Pe de o parte că ne le umflă e bine, că ne iese media ok, pe de altă parte acum ne legăm de viața lor că nu e bine că le umflă, că cum adică că asta înseamnă că o să ne iasă media mai mare decât dacă am dat examenul. La unii, la alții fix invers. Și îmi dau seama că nici cum nu e bine și niciodată nimeni nu o să fie mulțumit, pentru că întotdeauna găsim să ne agățăm de cineva și să atacăm pe cineva, dar trebuie cumva să luăm în calcul și în considerare cam toate lucrurile. Pentru că sunt convinsă că există foarte mulți care își dau seama. De fapt, ți-am citit de pe același grup pe care l-am atacat, cum ar veni părerea ale unor părinți și ale unor persoane care au zis, da mă, uite, într-adevăr, la clasă, la băiatul meu, la fiica mea, la copilul meu s-a dat notă pentru că... Și atunci... Andy, modul ăsta de gândire, hate-ul pe care ți-ai reluat, acum și de altă dată când ai mai fost vocală, e un lucru care cântărește mult sau a cântărit mult în decizia ta de a pleca din țară? Da, clar. Te aștepți că odată ce ajungi în Anglia să dai peste un izvor nesecat de bunătate și de o mentalitate extraordinară? Eu am vorbit Păi nu ei au închis școlile mai târziu și acum uite-te la ei în ce stadiu sunt. Adică te aștepți să fie altfel englezii decât românii? În ce sens? E o țară mult mai civilizată. E o țară cu economie, e o țară cu alte puncte de vedere. Puțin altfel funcționează la ei lucrurile. Adică, nu știu, la ei mai puțin o să întâlnești de ăștia care stau și întind mâna. Și totuși am fost timp de, nu mai știu să spun câte zile, într-o excursie în clasa 10-a, când am terminat clasa 10-a, în Anglia. Și m-am plimbat totuși prin tunelurile alea de metrou, pe străzi și n-am văzut atâția care să stea să întindă mâna. Sau pe cei pe care am văzut că au stat și au întins mâna, i-am auzit vorbind românește. Știi? Și asta mi-a dat de gândit puțin și asta și-am zis, da mă. Da, dar uite, în același timp, podcastul pe care l-am făcut în urmă cu o săptămână cu un prieten vechi, Rareș Ceuca, care s-a dus la facultate și nu s-a mai întors, a rămas acolo. El îmi spunea că, ok, depinde de cum știi tu să te adaptezi în străinătate, în Anglia. Păi asta întotdeauna și asta e una, ok, dar în același timp îmi spunea un alt aspect, și anume, indiferent de că ești acolo de o lună, 2 sau de 10 ani cum e el, tot timpul vei fi privit ca un outsider. Dacă va fi, de exemplu, sau el lucrează în industria de producție publicitară, dacă un client va avea de ales între el, care își face treaba foarte bine, și un englez care face treaba o să aleagă englezul pentru că e a lui, și doar dacă va întâmpina probleme, ca a doua opțiune vine și probabil le va alege pe el. Asta e doar un exemplu. Adică sunt totuși niște chestii, niciodată nu vei fi 100% de-a lor și tot timpul vei fi privit, mai ales acum, de exemplu, cu acest val de ură împotriva imigranților, val de ură care a dus și la ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană. Deci, sunt niște chestii pe care eu nu am încercat să vorbesc, nu știu dacă ai văzut podcastul, și l-am rugat într-un fel sau altul să dea niște sfaturi elevilor ca tine, și chiar te-am avut în minte, într-un fel, pentru că știam că vrei să pleci, pe ideea că, ok,
dă-le niște sfaturi acestor oameni care se gândesc că merg și au fost poate doar într-o excursie acolo, știi? Sau poate au vizitat de 2-3 ori țara, dar ca turist e una și să stai e altceva, știi? Da. Și te întreb, care e filmul, știi? Ce vezi tu că va fi acolo? Cred că dacă stau să mă gândesc, întotdeauna o să fii privit ca un outsider, deci nu cred că cred că oriunde te duci, prima dată o să se uite la tine ca la un din ăsta venit din altă parte, pentru că totuși tu vii din țara ta și tu vii și le afectezi lor economia, că tu câștigi banii pe locurile lor de muncă, știi? Deci asta e egoismul ăla și instinctul ăla de conservare pe care îl avem toți. Cred că și în România e la fel, că știi, nu prea văd oameni venind din România din alte părți, cel puțin nu din țări așa civilizate, ca să zic. Avem și noi vietnamezi. Care dar care să vină și oameni din țări mai puțin dezvoltate. Exact, să vină să se stabilească și, cred că și aia tot așa sunt privit, dar n-a fost, ce situație a fost cu, nu mai țin minte, de-a fost și mare scandal cu brutăria aia de ce erau? Cu brutăria din, nu mai știu, Harghita. Cred că ceva de genul, Păi aia noi așa au privit. Deci eu cred că oriunde te duci o să fii afectat în primul rând de chestia asta și o să dureze puțin până o să te poți adapta. Stau să mă gândesc dacă oare nu s-au schimbat totuși puțin lucrurile de 10 ani de când zici tu că e el plecat. În sensul că generația asta care o să vină acum, cu care o să fiu eu colegă de muncă, stau să mă gândesc dacă nu o să fie puțin altfel. Deci omul mi-a spus în felul următor, că persoanele care trecute de 40 au un respect mult mai mare față de tine ca imigrant și în același timp cunosc, de exemplu, despre România mult mai multe lucruri. Au acea politețe, știi, specifică englezilor și cu foarte multă sau cu mai multă, zicem, ură între ghilimele, dar folosesc un cuvânt mare când zic asta, privesc străinii generațiile care sunt mai tinere. Deci și el se aștepta într-un fel și chiar și acum, știi, că până la urmă lucrezi cu tot felul de oameni și ai așteptări de la ei. E uimit câteodată, atât în timpul interviului mi-a spus cât și în alte discuții, că ăștia mai tineri zici că sunt mai, nu știu, mai rasiști un pic, mai... Da, asta din nou, depinde foarte mult și de mentalitatea cu care ai fost crescut tu acasă. Că tinerii, din păcate, sunt mai așa și ăștia care sunt mai bătrâni mai deschiși, mai copți la minte, că de fapt și așa putem să ne gândim. Eu, de exemplu, universitatea pe care mi-am ales-o și unde vreau eu să studiez este bine cotată ca și International University, adică acolo merg foarte mulți elevi care vin de prin alte locuri, știi? Deci acolo probabil o să fie o varietate destul de mare de elevi veniți nu numai din România, dar din tot felul de alte țări. Ceea ce mă face să cred și să mă gândesc că nu o să fie cazul neapărat de discriminare când o să ajung acolo, cel puțin nu în anii de universitate. Ce o să fie după aia, nu se să mă adaptez, o să trebuiască să muncesc din greu, să demonstrez ceea ce pot să fac. Am și avut o conversație cu cineva care îmi spunea că oriunde te duci, românii sunt văzuți ca niște sclavi și, nu știu, lumea nu-i tratează cu tare mult respect, dar băiatul a terminat clasa 11 anul trecut, ar fi trebuit să fie clasa 12 și n-a terminat liceul, ci s-a luat și s-a dus în Germania și muncește pe câmp. Apoi, nu știu... Acolo de sparanghel. Da. Deci muncește în agricultură, ceea ce, stau și mă gândesc că atunci el la ce respect se așteaptă, știi, când nu lucrează într-un domeniu în care să ofere ceva, nu știu, material, știi? Deci, depinde din nou de situație. Eu mă duc să vreau să fac teatru. Nici în asta nu mă aștept să primești cine știe ce respect, că știu cum sunt văzuți artiștii. Am auzit de prea multe ori deja teoria aia cu muritor de foame. Îmi dau seama că o să fie de lucru și aia ascultă-mă, și ca jurnalist poți să fii muritor de foame. Ok, nu chiar nu sunt. Sunt plin de bani, am mulți, doar nu-mi dați în cap dacă mă vedeți pe stradă, pentru că nu-mi țin portofelul la mine. Ok. Până să ajungem până să ajungi, de fapt, la treaba asta cu plecatul și așa mai departe, trebuie să termini școala. Cumva, și, încerc. Mi-aduc aminte că discuția pe care am avut-o prima dată când ai venit aici la One Talks, vorbeam și îmi spuneai cât de aiurea îi că trebuie să
se cheltuie foarte mulți bani pe banchete, pe festivități. Nu ne-am schimbat părerea. Pe sonete, pe îmbrăcăminte, pe toate cele. Uite-mă că ai scăpat. Eu da, Deci da, ai recunosc. scăpat, Recunosc. poți să răsufli ușurată, dar totuși nu vei avea sentimentul acela al ultimului clopoțel. Da, deci aici, că cred că Dar tot, totuși să fii atent cred în că tot momentul- de postarea mea te legi, nu? Ai văzut-o și pe aia, să înțeleg. Nu, asta mi-a să spun, mi-am adus aminte de chestia asta și am zis, mă, uite-te că o scăpat. Deci te bucur, nu? Să înțeleg. Îmi dau seama că sentimentul ăla de a trece pe sub podul de flori făcut de colegii mai mici și de a te întâmpina familia în curtea școlii când auzi acel ultim clopoțel și ți-auzi pentru ultima dată numele strigat din catalog și toate astea nu o să mai fie. Deci astea sunt, din punctul meu de vedere, de fapt, pierderea. Nu faptul că, nu știu, n-am aruncat 3, 4, 500 de lei pe rochie sau pe costum și nu m-am agitat cu ce temă o să fie împodobită clasa și ce culoare are aia și ce culoare are aia altă. Totuși La să mine- fii atent, Andy, în data de 12 iunie 2020, când vei ieși de pe poarta liceului de la ultima oră de recapitulare, să sune clopoțelul, mă. Dacă nu sună clopoțelul... Mă duc și-l bat eu, îl pun eu să sune dacă ca nu să sună mă simt eu clopoțelul, bine. știi, și atunci să aveți cu toți acel minunat feeling. Da. Da. Nu știu, deci am trecut, nu pot să nu o spun, deci am trecut prin niște certuri și discuții și nu știu, de astea scandaluri în clasa mea, deci nu știu dacă la alții la fel, dar în clasa mea au fost niște dezbateri foarte aprinse cu privire la modelul, culoarea, rochie, costum, toate astea și eu alături de un coleg de-a meu de la clasă. toată lumea a fost, și la mine a fost. Și am terminat. Apropo, uite, vezi, și eu sunt afectat. Tu ce ai Păi pierdut? anul acesta trebuia să am întâlnirea de 10 ani. Ia? Înțelegi? Și uite că nu se poate realiza am așteptat foarte mult timp să mă revăd cu colegi, să avem un banchet, ceva și noi. Acum, după 10 ani, să vedem Da. ce am făcut, ce n-am făcut, toate cele și nu pot. Nu pot. Asta e. Așa. M-am întristat dintr-o dată. Deci, ce ziceam? Că am și uitat între timp. Vai, mai luăm, ok. Da. Ziceai că vă certați în clasă pe Da. culoarea Că am zis că rochilor nu știu și- dacă e la fel și în alte clase. Că uite, eu, de exemplu, despre alte clase n-am auzit să fie atât de contra toată lumea, știi? Ba, unii să zică ceva, unul să zică altceva. Și la noi a fost o discuție și despre ce temă să aibă clasă. Știi că fiecare clasă trebuie să-și aleagă o anumită tematică în care să fie împodobită clasa. Apoi noi numai nu ne-am putut hotărâ. M-am enervat eu la un moment dat și am zis că hai să fie tema plaja și venim toți în costum de baie, de o dracului, de treabă, măcar știm de... Știți o treabă. Să- o da. chestie. Știi exact care e asta. Nu pe toată lumea reprezintă să fie îmbrăcat în costum, în rochie, cu tocuri, fără tocuri, cu aia la altă. Eu, alături de un coleg de clasă, am stabilit, din cauza discuțiilor care au avut loc la noi în clasă, că pe noi nu ne interesează. Noi nu o să ne luăm nici costum, nici rochie, nici nimic. O să mergem noi doi, o să ne căutăm, facem un shopping din ăsta ca lumea, ne găsim ceva lucruri asemănătoare la fel, cumva, să ne combinăm să așa și venim și o conducem noi pe dirigintă, că noi o să fim singurii care o să fie diferit și ieșim noi așa, mândri de noi, că noi suntem total pe lângă restul clasei. Eu No. de asta sunt tristă, că nu mai avem noi aveți această parte posibilitate. de a rupe noi rândurile cu chestia asta, dar îți spun, din punctul meu de vedere am trecut, nu știu, am pierdut toată Îți dai nebunia tu asta. Vei sta așa, de cum sunt eu acum după 10 ani, și te vei gândi și vei zice, măi, acum 10 ani, în 2020, eram în plină pandemie de coronavirus, când a trebuit să mă lupt, să-mi dau examenele. Deci povestea ta și povestea voastră ca generație o să fie mult mai interesantă decât a mea, aceeași cu toată lumea, cu clopoțelul, cu florile și cu... Da, știi? da. Și până la urmă, dacă vrei să faci bully, poți să faci bully și după, știi? Adevărat. Sau na. Da. Uite, nu mai sunt restricții.
vă strângeți așa, cine în bisericuțe, că și în clasă probabil aveați bisericuțe și bisericuțe la noi puțin spus. Vă strângeți așa în bisericuțele voastre la câte una acasă sau ceva și faceți o pseudo-festivitate, nu te supăra, dar aia ar fi pseudo-banchet mai bine. Ar fi mult mai sinceră chestia aia decât ce ar fi fost dacă s-ar fi ținut efectiv banchetul sau festivitatea în sine. Îți spun, nu pe toți îi reprezintă să fie îmbrăcați cu brochie sau costum și nu pe toți i-ar fi reprezentat să meargă să se îmbrace fistichiu și să apară la banchet și să... Ce știu eu, nici măcar nu știu, că nu poți să zici că o să stai să petreci cu toți. Am auzit, da, normal, că sunt elevi care, petreci cu cei cu care ți-ai petrecut ultimii 4 ani în viață. Nu pentru toată lumea înseamnă același lucru. Deci voi veți fi generația de pandemie. Da. Deci, nu, am văzut o exprimare tare bună tot așa la un elev care a scris ceva către Edu, generația cu mască și mănuși. Generația cu mască și mănuși. Din partea generației cu mască și mănuși, Andy Varga a fost invitata noastră de această dată la One Talks. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu! Poate până decolez spre Regatul Unit al Marii Britanii, mai știi, poate mai treci pe la noi. Ești prima care a ajuns la One Talks de 2 ori. Deci asta e a doua oară. Păi a treia e cu noroc, mai cheamă o dată, mai fac ceva prostii pe net, mai leg de viața cuiva, dacă vrei. Ceva. După ce ai terminat, poți să le spui pe toate. Deci dacă mai ai ceva ce din respect față de cineva sau așa, ții în tine, după ce ai pus stop, te zvârlești pe ei, că oricum pleci, știi? Dai pe ei, te duci tot, colegi, profesori, directori, inspectori, le spui că ești papa, dar mai treci o dată pe aici să... Mă, că n-am treabă cu după reacții. Nici nu m-am ținut eu, nu m-am tare abținut eu. Deci în principiu am zis tot ce a fost dispus. Poate am îmbrăcat-o mai frumos decât aș fi spus-o în mod normal. Mai mult din cauza faptului că sunt în fața camerelor, știi, și că mă vede toată lumea. Nu de-aia că am eu cine știe ce genă. Că doar am zis cur în direct la televizor și s-a uitat domnul Durla și cu domnul Florin Mureșanu la altul și au zis, da, no, bine, asta e Andy, n-ai cu cine, știi? Deci asta și eu, așa... mi exprim eu punctul de vedere, dar măcar îl exprim. Știi? Și cred că asta este un avantaj în comparație cu alții. Măcar că îl exprim și sper să fie foarte mulți alții așa ca tine, care să înceapă să iasă cumva în evidență. De ce nu? Dacă vreți și aveți chestii de spus, scrieți pe pagina Project One sau în comentariu pe YouTube, pe canalul nostru tot Project One, oriunde, sau Podină Sergiu pe Facebook. Dați de mine și vă aștept. Mersi încă o dată. Mersi și eu. Pa!